Unele plecări nu sunt triste, sunt necesare. Croația rămâne în urmă, iar noi ne urcăm pe un vapor care ne duce spre alt capitol. Noaptea dintre două țări e mai mult decât o traversare. E un spațiu de respiro. După agitație și orașe pline, ne doream altceva, Italia. Pentru noi am vrut să înceapă în primul rând cu o stare de bine. Ăsta e vaporașul care ne va duce pe noi în Italia. Avem două paturi făcute dintr-o cușetă de patru, doar noi doi suntem. Dormitor numai pentru noi. Da, lux. Unde suntem? Pe feribot. Între două lumi, suntem pe puntea vaporului. După zile de drum, orașe și contraste, plecăm din Croația pe apă. Când părăsești un loc pe apă, totul pare mai lent. Orașul Split rămâne în urmă și se îndepărtează încet, fără prea mult zgomot. Ca și cum îți oferă timp să-l înțelegi înainte să-l părăsești. Nu plecăm cu regrete, ci cu optimism și cu senzația că urmează o schimbare de ritm. Linia Adriatică, cred că Jadransko, îi zic, Croații, Marea Adriatică. Și Split. Palatul lui Dioclețian. Peste 2000 de ani de istorie. Vaporul italian de la Snav care merge la Ancona. Și astea sunt vapoarele croate. Parcă arată mai bine vaporul croat. Entuziasmată a doua oară pe vaporul ăsta. Cum a fost? Ne place. Evident de aia revenim an de an sau măcar o dată la 2-3 ani în Croația. Condițiile sunt ok, prețurile au mai crescut, dar natura nu dezamăgește. Încheiem aici la Split, etapa cu Croația, urmează Umbria, în Italia și Toscana. Scaunul de ușama. Varianta dacă am fi stat pe fotoliu până dimineața, așa arată. Și se lasă scotarul, la fel cum stă și domnul, doar că picioarele cam așa. Data viitoare să nu ratăm anfiteatrul din Pola. Laura studiază meniu. Cappuccino 2,70 €, un espresso 2 €, adică prețuri decente, uite. Spaghete bolognese 9 €, pureci 15 €. Aici și pureci se mănâncă. Grilled beef, grilled pork. Uite, astea arată bine la grill. Arapne, mansu, maiale. Ai văzut ce carne subțire de porc? Arată bine aia. Am venit să luăm ceva pe vapor. Așa. Carne de porc la grill cu legume, broccoli, conopi de morcov. E o mini supă de vită, legume și un pic de... Paste bolognese și un desert pe care îl împărțim. Se numește, cum se numește desert? Am mâncat la restaurant?
Și acum m-am trezit dimineața în Italia, în Ancona. Noapte bună! Eccola, am plecat. După zile pline și orașe aglomerate, simțeam că avem nevoie de alt ritm, mai puțin zgomot, mai mult spațiu să respirăm. Iar dimineața ne-a întâmpinat exact așa cum speram, cu un răsărit liniștit peste Adriatica la Ancona. Buongiorno Italia. Buongiorno Ancona. Italia pentru noi începea cu un stat mic pe hartă, San Marino, și apoi cu o stare de bine. San Marino e celebru și foarte vizitat. Dacă ajungi târziu, îl vezi printre oameni. Noi am venit la 9 dimineața, nu pentru poze mai bune, ci pentru liniște. La sensul giratoriu ieși prin prima ieșire pe Via Ca dei Lunghi. Priveliște din San Marino. Am ajuns de vreme, înaintea mulțimii. Unele locuri trebuie văzute înainte să devină decor pentru selfie-uri. Cărarea vrăjitoarelor. San Marino nu impresionează prin mărime, ci prin poziție. E un stat suspendat între cer și mare. De sus, Adriatica pare aproape, parcă poate fi atinsă. Am ajuns și în San Marino. Nu era în plan, dar foarte impunător, așa de un munte. Se vede de cum vii de la mare. În vârful dealului, cafenea și gelaterie. Uite ce prețuri. Espresso 1,50, un cappuccino 2,50 și înghețate 2 gusturi la 3,50 €. O cafea sus pe munte, într-un loc care a rezistat secolelor. Uneori luxul e doar liniștea de dimineață la cafea. Chiar așa. Unde atâta grabă? Nu? Una cafeluță. Un cappuccino și un espresso.
prima înghețată din San Marino. Eu am nimerit-o, da, la gusturi. Lui Laura pare un pic cam industrială. Mesele astea de piatră, cred că de asta îi zice traseu vrăjitoarelor. Și ia să vedem ce avem noi aici. Marea Adriatică. Turnurile de apărare. Și unde trăgeau cu puștile. Ce inspirată ți-am fost și tu ai zis să venim de dimineață. Acum e lejer. Nu e așa multă lume, pun pariu că mai târziu se încinge atmosfera. Vezi că tac-tac în poloneză înseamnă da. Ce-a făcut Laura? Luat-o pe dos, cum ne-a recomandat ChatGPT. Secundatoare, turnul secund. Și după aia să mergem prin centru. Aici e Muzeul Armelor. Cine are mai mult timp cine poate merge până la turnul 3, alte puncte de vedere. 여기 잠깐 있다가 내려가요. 뭐. 오케이, 얌. 와, 사luta, saluta. Turnul 1 Guaita. Sta acolo. Secondo torre. Treci prin poarta asta.
stare 1253. Castello della Guaita. Prima fortificație. Și aici e Piața Libertății, Palatul Libertății. Coborâm imediat. Intrarea în casă. Ordine, tradiție, simboluri. În Statele Mici, identitatea e vizibilă. Piața de la Libertà este centrul simbolic al acestui mic stat. Piața Libertății. Aici, aproape, se află Palatul Public, sediul guvernului din San Marino. Deși locul este plin de vizitatori, atmosfera rămâne surprinzător de calmă. În Statele Mici, istoria și viața de zi cu zi par să existe foarte aproape una de alta. Arată fain asta, așa. Povestea Sfântului Marinus în tactil de citit pentru orbi, schița palatului,
și o copie. Machete. Noi am luat sfatul lui ChatGPT și am urcat cu mașina, dar se poate urca și cu telecabina pentru priveliște, da? Cam aceeași priveliște aveți și de sus. Mai drăguță și piața asta de jos. Și nu de plastic, sunt chiar reale florile astea. Steagul. Deci dacă aveți drum pe aici, da, recomandăm din suflet. San Marino. Am venit dimineața de vreme, cred că e idee bună, la 9. Și în liniște poți vizita în 2 ore, fără grabă. Haideți dacă aveți ocazia. Arrivederci, Repubblica San Marino, Borgo. Wow, uite ce frumos. Ușile. Cred că era 11. Ajungem în parcare. Jucării pentru băieți mari. Știu. Și cu asta concluzionăm vizita noastră în San Marino. Călătoria nu e doar panoramă, e și logistică. Între 2 locații de cazare există și un supermarket pentru cumpărături și mâncare. Supermarket Familia. Știm de mai de mult. La festivale de astea. O grămadă de mâncare. Se ne ține mult și bine. 99, ceva de euro. De la un stat minuscul pe un vârf de stâncă urcăm spre alt deal. De data asta nu pentru istorie, ci pentru oameni. Casă veche, renovată. Noaptea trecută am traversat marea. Am urcat într-un stat minuscul suspendat între cer și apă, San Marino, și am ajuns apoi pe un deal din Umbria, unde timpul pare să curgă altfel. Poate că nu țara schimbă ritmul, ci oamenii care aleg să trăiască diferit. Noi încă explorăm și învățăm asta. Acest mic secret l-am descoperit mai târziu în acest colț liniștit din Umbria. Monte Paradiso. Laura a găsit pe Booking. Ce mai a fost în Andalusia, în Spania, într-un loc așa izolat, de asta e.
trece și mai izolat și la fel tot așa cu piscină pe vârf de deal, dar incredibil de frumos. Scocciosa, qualcuno fa un fuoco, Bine ați venit în apartamentul Sabrina de la Monte Paradiso. Deci, într-un vârf de munte, pe bune am ajuns, nu-i pentru oricine, șofatul până aici. Un cuplu, ea e poloneză, el scoțian și... Ana, e un loc de vis. Jim și Agata au făcut ce mulți doar visează sau ce noi doar experimentăm temporar. Au schimbat orașul Londra cu liniștea dealurilor din Umbria, programul fix pentru ritmul anotimpurilor. Au lăsat în urmă agitația și au amenajat un loc pentru suflet. Nu e o evadare, e o alegere care a venit cu multă muncă. Turismul nu e mai ușor aici, e diferit. Și pe lângă pat, așa, privire de ansamblu, baie, o măsuță super drăguță aici la... Și ce dulap. Și piesă de rezistență și cina. Deci nu ne mai săturăm de cazarea asta. E minunată. Și să iei cina, uite așa la apus de soare. Nu e hotel, e o casă, cu detalii care nu se fac doar pentru turism, se fac pentru liniștea ta ca oaspete. Salată cu un pic de pui. În spatele fiecărui loc liniștit există multă muncă invizibilă pentru unii. Turismul la țară nu e mai simplu decât la oraș, e doar mai personal și, uneori, oamenii care fac schimbări radicale nu caută să fie în prim plan. Do you mind? Passatelli. Ceva nou. Jim. Carne con carne. Carne con carne. Tagliatelli con porceni. Și... Gnocchi. Gnocchi. Eccoci. Gnocchi con rago. Grazie. Am plecat din Split la apus, am ajuns în Italia la răsărit și încheiem ziua tot cu soarele coborând peste dealuri. Privind apusul la Monte Paradiso, ne-am dat seama că schimbarea de țară e simplă, schimbarea de ritm e o alegere. Cățelul familiei. Bravo, mă! Tu te-ai născut artist. În episodul următor explorăm Umbria la pas, de data asta fără motor. În Europa, turismul nu înseamnă doar hoteluri și obiective turistice. Înseamnă și oameni care muncesc enorm pentru ca alții să încetinească și să se simtă bine.